Sunt Codrin Țapu, profesorul tău de psihologie, și astăzi vom vorbi despre expresivitatea emoțională. Expresivitatea emoțională se manifestă nu doar la nivelul feței, a mimicii, așa cum orice om știe. Ea se manifestă și la nivelul unor reacții fiziologice interne ale organismului. Deci eu, în momentul în care am o stare emoțională, mai mult sau mai puțin puternică, să zicem bucurie, tristețe, furie, frică și așa mai departe, prezint niște reacții atât la nivelul feței, da? Deci se mișcă colțul ochilor, buzele, se ridică, coboară, au loc mișcări ale mandibulei, ale obrajilor, așa cum se vede și în această imagine. Dar se produc și modificări la nivelul funcțiilor fiziologice interne. De exemplu, poate să crească tensiunea arterială, crește pulsul, ritmul cardiac. Ritmul inimii se poate reduce, dimpotrivă, în alte stări. Pulsul poate scădea, respirația poate crește ca ritm și ca amplitudine sau se poate reduce ritmul și amplitudinea respirațiilor. De asemenea, au loc și modificări și la nivelul activității gastrice, intestinale, a tubului digestiv. Poate apare o creștere a tranzitului intestinal sau o scădere a lui. Apar și modificări ale diurezei, poate crește diureza, poate apărea o senzație de urinare, nu? De exemplu, când așteptăm la un examen să intrăm, poate să apară senzația imperioasă de a urina mai des decât de obicei. Deci există o modificare profundă a întregului organism sub influența emoțiilor. Nu doar modificarea ale mimicii sau ale aspectelor vizibile în exterior. Și aceste modificări viscerale interne pot fi înregistrate cu ajutorul unor aparate. De exemplu, respirația se poate măsura și se poate înscrie un grafic al ei. Se poate măsura pulsul, tensiunea arterială cu variațiile ei. Și aceste modificări nu sunt specifice, asta e caracteristic pentru ele. Deci nu poți să spui că dacă ai o anumită emoție vei avea anumite modificări, adică toată lumea când este veselă, să zicem, toți au o reacție identică fiziologică, adică respiră mai repede sau le crește pulsul. Nu neapărat. Deci modificările pot fi diferite de la o persoană la alta, în funcție de cum evoluează starea emoțională. Deci la unii veselia, de exemplu, se manifestă mai calm, cu o liniștire, la alții se manifestă cu o creștere a funcțiilor fiziologice, cu accelerarea lor. De asemenea, tristețea, da? La unii poate să fie marcată de o mai mare tensiune, de o mai mare anxietate și atunci poate să crească pulsul, dar la alții tristețea se manifestă mai printr-o inhibiție mai puternică și atunci pulsul scade și ritmul cardiac, ritmul respirațiilor și așa mai departe. Deci nu există o specificitate din înregistrarea acestor reacții viscerale, vegetative. Eu nu pot să-mi dau seama cu precizie ce stare are individul respectiv, ce stare emoțională. În schimb, din expresiile faciale îmi pot da seama cu precizie de starea lui emoțională și aceste expresii faciale sunt universale, ele sunt identice în toate culturile, s-a constatat în urma cercetărilor. De exemplu, vedeți aici aceste expresii emoționale, da? Ne putem da cu ușurință seama care persoană este veselă, care sunt triști, da? Îngândurați, care manifestă teamă sau neliniște și așa mai departe. Deci aceste expresii emoționale sunt universale, spre deosebire de cele fiziologice care pot fi variabile de la un individ la altul. Vă mulțumesc pentru atenție și vă aștept data viitoare la o nouă lecție de psihologie. La revedere!